Da, bine ați venit! Hai să continuăm cu acest al doilea capitol din cartea Personalismul Transcendental, al lui Suhotra Swami. Capitolul se intitulează Suprema Persoană. Eu am început săptămâna trecută să discut acest capitol și voi merge foarte lent, pentru că sunt ideile care sunt prezentate aici sunt inspirate din Vedanta, odată din versetele Upanishadelor, și apoi din Purane, în special din Srimad Bhagavatam. Și, mă rog, Upanishadele ne-am văzut, sunt Shruti Shastra, adică este cunoașterea relevată, da, prin percepția directă a discipolului, maestrul spiritual, învățătorul spiritual, îi transmite, îi vorbește cunoașterea transcendentală și discipolul o recepționează direct, Shruti, prin auz. Smriti este scriptura transcrisă. Da? Și acest lucru a făcut compilatorul Vedelor și la Vyasadeva în urmă cu 5.000 de ani, când a redactat în formă scrisă toată Veda. Ei, spuneam că ideile acestea sunt foarte, foarte profunde în ceea ce privește înțelegerea adevărului absolut, și anume sufletul suprem. E persoana supremă. Cunoașterea transcendentală nu e o cunoaștere informativă, în sensul că nu îl putem cunoaște pe Dumnezeu nici cu simțurile noastre, nici cu mintea, nu îl putem descrie nici cu cuvintele noastre. Și prin urmare, el nu este un obiect al cunoașterii. Aici o mare deosebire între abordarea culturii occidentale în ce privește dezvoltarea cunoașterii și cea vedică. În cunoașterea vedică, scopul suprem este a ajunge, forma umană de viață are scopul de a ajunge să cunoaștem adevărul absolut, unde nu există diferență între subiect și obiect. Acest lucru trebuie perceput, este o percepție. Da? În limba sanscrită se cheamă pratyaksha. Spuneam că și în Bhagavad Gita e de asemenea o Upanishad. Îi se mai spune Gita Upanishad. Aici, în capitolul 9, în Bhagavad Gita, Krishna acționează, în capitolul 9, Krishna acționează ca un, evident, în fața discipolului său Arjuna, ca un învățător spiritual. Exact ca și îi transmite ca și în Upanishade. Shruti îi vorbește direct. E foarte cumva important să înțelegem starea de spirit. Pentru că starea de spirit este aceea de, îi spunem noi în sanscrită, upasana. Upasana înseamnă adorare. Deci e odată karma, jnana, da? Și apoi e upasana.
Da? Karma e calea materialiștilor. Pioși, e adevărat, materialiștii, cei care sunt persoane pioase, dar sunt interesate de valorile materiale, legate de corpul lor, de viața lor materială și, evident, viața lor materială se descrie în ceea ce privește bunăstarea vieții, calitatea vieții, din punct de vedere material. Cât de satisfăcute sunt simțurile mele, dorințele care apar în mintea mea. Bunăstarea materială, să am un confort, da? Să am ce mânca, să am ce îmbrăca, să am unde dormi, să am un confort și, de asemenea, să îmi pot îndeplini, da, dorințele astea care îmi presează sufletul, da, mintea, care generează permanent dorințe. Și atunci cei care sunt materialiști, ei aderă la calea ritualurilor religioase, materiale, da, din punct de vedere material, și care au ca scop de a îndeplini, da, dorințele după ce tu oferi în sacrificiu, actul sacrificial, ritual. Da, și îndeplinești o serie de condiții care ți se cer în viața religioasă. Ei, în general, 99% din oameni, așa zis, religioși, sunt pe calea asta, materială. Da. Krishna vorbește de ei în Bhagavad Gita, în al doilea capitol, îi spune persoanele atrase de Boga și Aishvarya. Boga Aishvarya prasaktanam taya pahrita cetasam. Conștiința lor este însă, da, apahrita, e iluzionată, e deformată de valorile Boga și Aishvarya. Boga înseamnă bucuria, plăcerea, da, simțurile, Aishvarya, opulența materială. Da. Și asta, în termenii ăștia, se formează, da, cultura civilizației umane bazate pe valori materiale și care e cea dominantă în lumea occidentală. A fost dominantă în lumea occidentală și este și astăzi, dar evident nu pe calea religioasă, ci pe calea științei. Da? Religia clasică, ritualuri religioase tradiționale, antice, în care oamenii făceau sacrificii, rituale, da? Preoți, da? Și așa mai departe, nu mai funcționează astăzi. Într-adevăr, Kali Yuga nu mai funcționează, dar oamenii au înlocuit religia aceasta cu noua religie, știința, da? Ideologiile moderne, da? Care tot așa sunt acceptate de oameni ca fiind ceva sacro. Da? Și urmează noua religie, da? E știința modernă în care ei speră că vor fi fericiți în planul material. Evident, acești oameni, cum îi descrie și Krishna aici, sunt neinteligenți. De ce sunt neinteligenți? Pentru că ei sunt atașați sau sunt atrași de valori temporare, care au un început și un sfârșit. Tot ce obții în planul material este supus degradării timpului. Azi e acum și după aia timpul vine și îl împinge și îl distruge și așa mai departe. Ei, dacă cauți asemenea valori în timp, ești puțin inteligent. Nu-ți dai seama, nu înțelegi cum funcționează, de fapt, lumea asta materială. Și atunci cei care sunt ceva mai inteligenți își pun întrebări. Da? Dar oare e ceva în spatele timpului? E ceva în spatele? E vreun adevăr? E vreo valoare în spatele acestei forțe, acestei energii a timpului care, da, permanent văd că împinge lucrurile, mine devalorizează. Da?
Cel care înțelept își dă seama că tot ce a fost o să fie, în prezent le avem pe toate. Da? Dar dacă ești inteligent, nu te întrebi, dar de-a lor zădărnicie, te întreabă și socoate. Pentru că atunci când vezi că timpul îți îndeplinește o dorință, după aia ți-o distruge. Nu? Oamenii se chinuie, își formează o carieră, după care vine timpul și le-o distruge. Îi îmbătrânește, îi scoate la pensie, își formează o familie pe care timpul apoi o risipește. Da? Cei apropiați dispar, toate relațiile care le-ai avut în cadrul familiei, timpul le distruge în cele din urmă. Păi, ce valoare e aici? Și de aceea, evident, cel care nu e suficient de inteligent, el trăiește așa zisa repetiție a nașterilor sau repetarea nașterilor și a morților, viață după viață, în principiu la nesfârșit. Nu se lămurește niciodată. Trăiește degeaba, ajunge în pragul morții, moare în aceleași două jaloane, frica și speranța. E frică, da, evident, e frică, frica e simptomul. Da? În momentul când simți frică în tine, acest lucru e un simptom al unei boli, și anume atașamentul material. De unde apare frica? Păi frica apare în fața constatării faptului că timpul inevitabil schimbă lucrurile. Da? Da? Însă și prin faptul că le schimbă, deja e un lucru rău. Da? Nu mai sunt ceea ce acumul meu spera să rămână mereu același. Da? Și acest lucru nu se întâmplă. Da? Ei, în sensul ăsta, da, cele două, da, elemente, frica și speranța. Speranța este iluzorie, da? E un simptom al lipsei de inteligență, da? În care să sperăm, dar speranța e așa, de fapt, cumva o delegare într-un viitor, care evident e un mare semn de întrebare, da? O scăpare de realitatea prezentă, nu? Cel care are speranță, el nu, da? E un om slab care nu face față situației în care se află. Și atunci el cumva își transportă cumva în viitor, da? O idee de succes. O să sperăm că de ceea ce mi-e frică acum nu se va întâmpla. Sau ceea ce mi-aș dori acum să se întâmple, se va întâmpla. Să sperăm că o să fie bine. Să sperăm că nu o să fie rău și așa mai departe. Dar un transcendentalist, el trăiește în natura sa spirituală, în permanent acum. El nu trăiește nici în trecut, nici în viitor. El trăiește într-un permanent acum și evident e conștient de trecerea timpului. El e perfect conștient că în fața sa se derulează o energie tranzitorie și care pentru un om în ignoranță are senzația sau experiența de trecut-viitor. Trecut-viitor. Am trecut acum, dar acumul este pentru el imperceptibil, el nu-l percepe. Deși e evident că trăiește într-un acum, dar datorită iluziei, el e agățat în memoria experienței trecute cu orientare, cu o conștiință. Da? Să gândim pozitiv sau e pesimist în ceea ce privește ce urmează să fie, în dualitate. Da?
hai să gândim pozitiv că o să fie totul bine, dar el proiectează, cum am spus, datorită slăbiciunii sufletești. El nu face față realității. Realitatea nu e în timp. Realitatea e acum. Și din cauza că e slab, din ce cauză e slab? Că e vicios. El este condiționat de viciu corpului material. Corpul material este vicios prin natura sa. Și el este, da, din cauza asta slab sufletește. Da? Deși poate să se consideră puternic ridicând greutăți la sala de sport sau știu eu ce putere crede că are, politică sau știu eu, socială sau materială sau așa mai departe, el este slab ca și suflet, pentru că este controlat, da? E condiționat. Deci o persoană, în primul rând, trebuie să conștientizeze că e condiționată. Și dacă ești condiționat, ești ca și unul care conștientizează că e legat cu lanțuri și se află într-o temniță. Păi dacă ești legat, ești prins, ești prizonier într-o temniță, cum se cheamă? Că ești tare sau slab? Păi ești slab, că de-aia ești prins acolo, că dacă ai fi tare nu te-ar fi prins nimeni. Dacă ai fi fost tare, n-ai fi fost prins, prizonier și ținut acolo în lanțuri. Ei, asta se cheamă, da, condiționarea materială. Noi am văzut, asta e începutul cărții lui Suhotra Swami, condiția umană, da? Condiția vieții umane, el face la început acest lucru în care o persoană inteligentă își dă seama, da, că el este, da, prins, da, el este prizonierul timpului. Și trăiește în iluzia asta, da, cu amintiri, nostalgii, da, emoții legate de așa zisul trecut, care evident nu mai are nicio valoare, și în prezent, în loc să-l folosească prezentul pentru a se trezi, prezentul el îl proiectează printr-o speranță. Da? Evident, speranța vine ca și răspuns la frica pe care o simte. Da? Deci prezentul e cel care îl ține în cele două legături, hai să zicem așa. De o mână e legat de speranță și de o mână de frică. Da? Frica e cea care, da, îi alimentează speranța. Da? Evident, când vorbești așa că speranța înseamnă că tu, de fapt, n-ai absolut niciun fel de influență. Nu? Să sperăm. Da? Însă și ideea că spui, când folosești cuvântul ăsta, să sperăm, adică lași în seama sorții cum ar veni. Să sperăm că o să fie bine. Să sperăm. Dar tu, în ce măsură vei influența lucrurile astea? Ei, și aici apare Vedanta. Vedanta spune, soluția nu e aceea de a influența tu timpul. Aici e capcana fundamentală în care societatea occidentală, da, e prinsă în pradă, da, în prada asta, în capcana asta a temporalității, da, în care ei văd lupta, da, soluția omului, da, societatea umană în general, și aici, evident, să facă o societate și, deși din start, acum n-am mai discutat ideologiile astea prostești ale, da, așa zisului progresism sau progres. Dar ideea asta de progres e o prostie, da, în general. Ce progres poate să fie într-o lume a timpului? Pentru că lumea timpului e lumea începutului și sfârșitului. Orice începe, se termină. Orice se naște, înseamnă că moare. Pe ce progres poate să fie acolo? Către ce? Da?
din moment ce e o lege a nașterii și a morții și care e observabilă în mod repetat, permanent de către fiecare care un pic care, cum spun unii, 2 neuroni în creier, care se poate observa această stare inevitabilă a lumii materiale, începutul și sfârșitul. Ce progres poate să fie? Ce soluție? Da? Societatea va ajunge la o perfecțiune și omul va fi fericit. Cum va fi fericit dacă el va trebui să moară? Nu-i nimic, e o speranță, vom descoperi prin religia nouă, prin știință, acele combinații în genele noastre, vom descoperi gena nemuririi și vom deveni nemuritori în corpurile astea materiale amărâte pe care le avem și care trebuie să permanent să facă față acestor 3 mizerii principale, nu? Pe care le trăim permanent. Nu? Propriul corp, alte persoane și fenomenele naturale. Întotdeauna vor exista aceste mizerii și suferințe. Ce progres poate să fie aici? Deci, evident, este o ignoranță, da? Totală în lumea occidentală. Da? Ea a apărut, evident, odată cu separarea de corpul spiritual în antichitate, acum 5.000 de ani, când au migrat populațiile dinspre răsărit spre apus, și cu cât au mers mai spre apus, cu atâta prostia s-a generalizat, ignoranța s-a generalizat. Da? Au pierdut legătura, da, cu filonul cunoașterii transcendentale. Evident, acum, cunoașterea transcendentală ea nu se poate dobândi printr-un program social, politic, în mase. E o problemă pur personală. Eliberarea de naștere și moarte se face individual de către fiecare. Nu se face nici printr-un program politic, nici printr-o asistență socială, nici prin știu eu ce aranjamente, da, exterioare lumii acestea. Nici Dumnezeul Suprem nu te eliberează de naștere și moarte dacă tu nu cauți acest lucru. E ca un deținut într-o temniță, el poate fi grațiat, poate fi eliberat de acolo dacă face o cerere de grațiere către Suprem. Regele îl poate grația dacă el are atitudinea corespunzătoare, dorește cu sinceritate acest lucru și își, așa zisă pocăință, își regretă în totalitate. Da? Ceea ce a făcut, care l-au condus acolo în această detenție. Poate fi grațiat, dar dacă el nu cere acest lucru, nu-l scoate nimeni de acolo. El trebuie să-și ispășească, da, sentința. Așa și noi am intrat în această lume materială cu o mentalitate infracționară. Aici e problema. Am intrat, Krishna vorbește despre această mentalitate în Bhagavad Gita. Ființele mele spirituale, care sunt sufletele individuale, au intrat în lumea materială dorind să o exploateze. Deci ca unul care vine cu ideea de a exploata, de a tâlhări, de a înșela, de a fura, de a abuza, de a distruge, de a consuma, de a extrage din energia care nu e a lui
plăcerea și pe care nu o merită în această atitudine, în această abordare. Aici e fundamentul. Așa că de aia noi vorbim de upasana. Upasana este acea stare de spirit de care vorbește Veda, da? De adorare. Da? Dincolo de aspectul, hai să spunem, tranzacțional, comercial al karmei, fac ritualuri religioase sau apelez acum mai nou, nu? De câteva sute de ani încoace, oamenii nu mai fac ritualuri religioase pentru a obține foloase materiale, ci folosesc ideologia, urmează cu religiozitate ideologia științei moderne. Oamenii de știință sunt preoții. Da? Universitățile și academiile sunt templele, da? În care, da, societatea, ai văzut, le dă lor bani, da? Îi finanțează, da? Ca ei să vină și să conducă lumea spre bunăstare materială și îi respectă ca atare. Li se închină și le sorb cuvintele din gură. Atitudinea asta însă este tot aceea de a tâlhări, de a exploata, de a abuza, de a extrage. Știința nu vrea altceva decât să găsească metode mai eficiente, da? De a scormoni pământul pentru noi, zăcăminte mai valoroase, mai de folos pentru societatea noastră, să găsească noi metode cum să stăpânim energia asta materială care intră în contact cu simțurile noastre înspre folosul corpului nostru material. Nu se pune nicio problemă de eliberare și transcendență. Trăiește o viață și vei muri și te vei naște într-un alt corp și, evident, acel corp va trebui să suporte reacțiile faptelor pe care le-ai făcut în viața asta. Cu cât ai exploatat mai mult resursele și mediul înconjurător, evident, în care apar și obiecte însuflețite și neînsuflețite. Exploatarea e atât materială cât și a ființelor vii. Vei avea un corp corespunzător din cele 8.400.000 de corpuri disponibile. Cel care acum vrea cunoaștere, speculează, da? Sunt cei care vor să capete o înțelegere mai profundă asupra lucrurilor din acest univers și merg pe cunoașterea speculativă, se cheamă Jnana. Aceștia cumva sunt superiori materialiștilor grosieri, dar ei nu vor obține niciodată eliberarea de lume materială. Pentru că ei de fapt nu vor decât tot un confort în această stare. Da? E vorba de modul acesta al bunătății materiale. Noi am mai pomenit în repetate rânduri despre acest lucru, dar în final, cel care vrea să pătrundă adevărul absolut al tuturor lucrurilor, cel care odată cunoscut nu mai e nimic altceva de cunoscut, adică natura, temeiul, a tot ceea ce noi vedem și a ceea ce noi nu vedem, a ceea ce cunoaștem și a ceea ce nu cunoaștem. Adică în absolut, acest adevăr absolut, cei care vor să-l pătrundă, să-l înțeleagă. Da? Dar nu ca pe un obiect al cunoașterii. Aici apare acum diferența, da? Între un gyani, cel care vrea să cunoască lucrurile
experiențiale ale lumii materiale în care trăiește și evident material înseamnă și subtil, ale minții, să înțeleagă și partea subtilă a existenței universului material, înseamnă minte și aspectele subtile, dar tot în această relație subiect-obiect. Noi acum vorbim de cunoașterea transcendentală. Cunoașterea transcendentală, se definește în terminologia, în discursul filozofic occidental, a percepție. Sotra Swami folosește acest termen în acest capitol al doilea legat de persoana supremă, dar îl lasă nedezvoltat pentru că noi nu mergem pe discursul occidental. Discursul occidental, cum am spus, el nu poate depăși. El e făcut de filozofi de carieră. Cuvântul ăsta, a percepție, a fost pe larg folosit de Kant, apare și în discursul lui Leibniz. Eu personal urmez calea lui Sotra Swami de aici și nu îi dau prea mare importanță. El este și subiect de speculații și dispute filozofice în ceea ce privește cumva semnificația. E un indiciu, evident. Noi nu spunem că filozofii în Occident, ei n-au avut o oarecare intuiție a transcendentului. Dar în lipsa unei clare realizări spirituale și care nu putea veni decât pe un fundament devoțional, în lipsa acestei realizări fundamentale spirituale, discursul lor filozofic este în ultima instanță fără prea mare valoare. Ce apare aici? Care e aspectul de care vorbește Vedanta aici? Upasana. Upasana este atitudinea devoțională în fața adevărului absolut și care permite o relație. Occidentul, și în special, e adevărat că eu v-am dat, pentru cei care sunt interesați un pic să vadă și discursul occidental, o lucrare bună este aceasta a lui Huxley, Filozofia perenă. El are o foarte pertinentă introducere în care face deosebirea între cunoașterea informativă obiectuală a filozofilor de meserie și cea transcendentală. Și de aceea, din start, și face ceea ce spuneam adineaori, îi scoate din referințele lui pe cei care fac filozofie speculativă și care nu are nicio valoare. Și citează o serie de mistici occidentali, adevărat, dar care sunt mistici. Hai să spunem sfinți. Păi în momentul când spui sfânt, un mistic, înseamnă că el are platforma devoțională acolo. Și sunt câțiva aici, sunt câteva citate din experiența mistică occidentală, unor persoane cu realizare spirituală și care este evident rezultatul atitudinii lor devoționale față de divinitate. Evident, via, să spunem, Iisus Hristos. E ok, e perfect. Dar, repet, această cultură nu e sistematică, e sporadică în mistica occidentală, nu e sistematică. Sistematică însă este în Vedanta. Pentru că cultura Vedanta e în mod sistematic, printr-un corp copleșitor de 108 Upanishade. 108 Upanishade. Da? Se poate aborda practica Upasana plus Puranele. Deci, Upanishadele ca Shruti și Puranele ca Smriti, Shastra, da? Inclusiv
nu? Shruti, cum spuneam, Bhagavad Gita. Bhagavad Gita e din categoria Upanishadelor. E Shruti. E transmisă de către Krishna în urechea lui Arjuna. Da? Ei, prin această practică upasana, prin această practică de adorare, sufletul, da, e pus în poziția favorabilă de a recepționa mesajul transcendental. Dincolo de puterea de cunoaștere și de percepție materială, de aia e folosit termenul ăsta, a percepție, de către filozofii occidentali. Cum spuneam, Kant e la voce el intuiția asta, dar nu suficient de devoțională. Dacă citești lucrările lui Kant, nu sunt suficient de devoționale. Da? Pentru că, la urmă, Kant nu s-a afirmat pe el însuși ca fiind un sfânt, ci un filozof. El a fost, în ultima instanță, un ghani, un filozof. Și-a păstrat, deși a vorbit de Dumnezeu și mai în fine, pomenind de Kant că el a folosit cuvântul ăsta, a percepție. Eu nu îl iau cu mare importanță aici, pentru că definiția de dicționar a cuvântului a percepție o puteți vedea și în dicționarele, mă rog, sunt mai multe variante și așa mai departe, nu au mare importanță pentru noi în școala Vedanta. Noi în școala Vedanta vorbim despre, da, upasana. Upasana este meditația transcendentală în starea de spirit de adorare, de revelare a unor stări emoționale în fața opulențelor divinității, a adevărului absolut. Când vorbim adevăr absolut sau divinitate, e același lucru, pentru că apare în mai multe aspecte. Toată opulența adevărului absolut are mai multe, da, 3 valențe principale de existență, da, eternă, de cunoaștere, da, de varietate în toate formele de manifestare. Și de aceea apar 3 aspecte: impersonal, semipersonal și personal. În felul ăsta e un întreg complet. Nu lipsește nimic de acolo. Și aceea interschimbabil apare și aspectul impersonal descris în anumite situații, evident când se pune accent pe anumită categorie a opulenței, de exemplu existentul, apoi natura tot pătrunzătoare a cunoașterii, da? Aspectul semipersonal, sau o relație emoțională, un schimb de relații emoționale cumva în platforma atemporală a transcendenței. Nu în timp. Nu e o relație în timp, cum sunt toate relații interpersonale pe care le avem noi în lumea materială. Și care schimbul nostru de relații interpersonale în lumea materială e fragmentat, nu? În timp. Este fărâmițat, este măcinat și risipit în ultima instanță în timp. Și în final n-are nicio valoare, rămâne doar o senzație, da, de insatisfacție. Da. Popular spus, toate relațiile, toată existența noastră materială în ultima instanță este frângerea inimii. Pentru că totul se termină. Ce totul se termină, da, nu mai există. E risipit. S-a încheiat. Unde e valoarea? Nici măcar, da? Krishna îi spune lui Arjuna, nici măcar amintirea iubirilor tale trecute, a relațiilor tale trecute din alte vieți nu mai ai. În care acolo ai avut, da,
fericirile tale materiale în viețile trecute, unde și ele? Nici nu mai știi de ele, nici nu mai ții minte de ele. Ce valoare au ele? Unde sunt ele? Deci, revin acum cu această invitație că cunoașterea transcendentală a adevărului absolut nu este o cunoaștere informativă de tip subiect-obiect, așa cum se obișnuiește în civilizația occidentală. Și aici încheiam că am început cu să spun, Krishna vorbește despre această cunoaștere în capitolul 9, da? Vezi, atitudinea devoțională a lui Arjuna e sesizată de Krishna. La începutul capitolului, Krishna spune: acum am să spun cel mai mare secret. Cunoașterea transcendentală, cel mai mare secret, care e regele, da? Raja, Vidya. Raja e rege, Vidya cunoașterea. Da? Dar care este Raja Guhyami, cea mai confidențială, pentru că tu, îi spune Krishna lui Arjuna, tu nu ești invidios pe mine. Ai atitudinea devoțională, nu ești invidios. Ei, demonii sunt invidioși, nu? Toată civilizația occidentală e invidioasă pe Dumnezeu. De-aia nu vor să audă de El. Da? Dumnezeu a stat în calea fericirilor noastre. Dumnezeu cu religia Lui, cu normele Lui și așa mai departe stă în calea fericirii noastre. Și l-au dat deoparte. Da? Au dărâmat bisericile, ați văzut. Nu mai ține nimeni seamă de niciun fel de norme religioase. Din cauza invidiei. Da? Ei, și mai departe, nu? Krishna spune, această cunoaștere ți-o dezvălui direct în suflet. Îi și spune, da? Îți voi revela, îți voi împărtăși această cunoaștere direct în suflet, nu în minte ca pe un obiect. Nu ți-o dau așa cum ți-aș da acest obiect, uite, ți-am făcut cadou, da? Și nici nu ți-o dau ca pe o idee în mintea ta. Uite, ți-am transmis o dogmă ideologică, ți-am transmis o informație pe care o preiei tu și o memorezi în mintea ta. O cunosc care e înălțimea celui mai mare munte, sau cunosc niște date, sau cunosc o formulă chimică, sau cunosc un algoritm, sau așa mai departe. Nu. Ți-o împărtășesc, da, prin și o poți prelua prin percepție directă, pratyaksha. Da? O preiei, o înțelegi, avagaman. Este această, dacă vreți, traducere, e înțelegere. Și cei care acum încă vor să facă legătura, deși nu recomand să mai legați nimic cu Occidentul, pentru că nu vă ajută cu absolut nimic, aceasta a percepție. Cei care neapărat vor să folosească cuvântul, Sotra Swami folosește aici, el în general se adresează și unui public occidental care încă are o prejudecată a valorilor filozofiilor occidentale. Eu sunt mai drastic aici, personal, am văzut că nu folosește la nimic. Câte vreme nu faci distinție clară și nu realizezi diferența clară între material și spiritual, înseamnă încă ești în confuzie, încă ești în ignoranță.
Nu e clar ce-i material, ce-i spiritual, nu e clar ce-i sufletul, ce-i corpul, ce-i mintea, ce sunt simțurile, cum funcționează ele, nu ți-e limpede. E un amestec aici, o confuzie. Eu, de fapt, sunt un corp care are un suflet sau sunt un suflet care locuiește într-un corp? Nu-i limpede. Eu sunt un corp care se transformă într-un suflet sau o ceață generală în Occident începește aceste noțiuni. În lipsa Vedantei, în lipsa, se spune numai Bhagavad Gita. De câtă vreme în confuzia asta, Maestrul nostru spiritual și la Prabhupada spunea ca la o demonstrație în matematică, dacă apare o confuzie undeva, o eroare, nu poți treci mai departe și să sper că demonstrația va ajunge să scoată un adevăr matematic. Pentru că e o greșeală acolo undeva. E o confuzie. E ceva care nu poți trece peste. Hai să lăsăm chestiile astea. Nu? Uite ăștia cu civilizația occidentală. Civilizația occidentală care, acum a apărut astea, curentele astea progresiste, da? De 100 și ceva de ani au început astea. Da? De nou, comunismul vechi și nou, da? Cu lupta împotriva oprimării și așa mai departe, idei de genul ăsta. Nu? Și feminismul ăsta acolo a apărut acum, că cei oprimați, clasa oprimată în societate a fost femeia. Femeia e cea oprimată. Păi bun, dar femeia a fost într-o confuzie în societatea occidentală de la începuturile ei. Ce-i de mirare aici? De la început, biserica creștină n-a fost limpede, n-a fost clară în a afirma că femeia are sau nu are suflet, că nu reșea limpede de acolo. Din Vechiul Testament apărea că numai Adam, primul creat, are suflet. A primit suflare de viață și are suflet ceva. Și suflarea de viață nu prea era limpede ce-i, de fapt. Ce-i suflarea aia de viață? E ca o baterie care alimentează corpul? Sau e un suflet care nu are nevoie de energie ca să alimenteze corpul? Nu-i limpede. Dar mai confuză e mai departe când apare Eva din coasta lui. E ridicol dacă stai să te gândești. Și după aia au stat la biserica creștină să stabilească, da, cardinali și alții, dacă femeia are suflet sau nu are suflet. Și au votat, culmea. Da? Eu preiau ce spun istoricii. Da? Conciliile astea, da? Oameni religioși au votat dacă femeia are sau nu are suflet. Că nu era negru pe alb scris acolo. Are sau nu are suflet? Păi și atunci ce vorbim noi de atitudinea că femeia nu se știa dacă are sau nu are suflet? Ce-i de fapt? Deci ăsta e rezultatul ignoranței. O societate ignorantă. Da. Mi pare că ceva noroc au avut femeile să fie considerate și ele în rândul oamenilor, pentru că pare că cu ceva voturi, nu știu, unul sau mai multe, în fine, au fost o majoritate, dar foarte subțire acolo, când au stabilit că femeia are suflet. Și are suflet, dar nu prea, că de-aia a fost și ținută, da, cumva în rezervă. Dar atitudinea de ignoranță este în continuare, da, pe care oamenii o au față de natura ființei umane. Fie bărbați, fie femei, fie animale, fie embrioni nenăscuți încă atunci când face avort și așa mai departe. Habar n-au care e diferența între viață și neviață, ce e viu, ce nu e viu,
ce e corp, ce e minte, ce e suflet și toate lucrurile astea. Habar n-au, e o confuzie generală. Așa cum și la Prabhupada foarte bine zice aici, da? Tot repet pentru că e un adevăr fundamental. Da? Oamenii nu sunt educați în această cunoaștere transcendentală de care vorbește Krishna aici în Bhagavad Gita, care e confidențială și care nu o primești decât cu o atitudine, da? Devoțională. Ei sunt educați în cunoașterea externă, obiectul cunoaște. Și atâtea departamente, politică, sociologie, fizică, chimie, matematică, astronomie, inginerie, etc., etc., dar niciun departament din marile universități care sunt mândria Occidentului, din nefericire nu se învață știința sufletului spiritual. Nicăieri. Și care suflet e cea mai importantă parte a acestui corp. Fără prezența sufletului, corpul n-are nicio valoare. Și totuși oamenii pun atât de mult accent în necesitățile corporale ale vieții, fără niciun fel de interes pentru sufletul vital. Asta ce se cheamă? Ignoranța pură. Și atunci nu te poți aștepta de la o asemenea societate nici măcar în plan material să meargă bine. Cum să meargă bine dacă nici măcar din punct de vedere cumva material nu înțeleg care sunt de fapt obiectivele vieții. Chiar și din punct de vedere material. Pentru că dacă ar înțelege din punct de vedere material și-ar da seama că pentru a trăi din material în acest univers material trebuie să înțelegi legile lui de funcționare. Trebuie să înțelegi legile de funcționare, să înțelegi ce e de fapt o ființă vie și cum sufletul, care este adevărata identitate a fiecărei ființe vii, e născut într-un corp material și, evident, pe baza căror legi sufletele intră în corpurile materiale și pe baza căror legi există diferențe între corpurile materiale. Vezi, ideologiile astea prostești, marxiste, că vrem egalitate pentru toată lumea. Cum să fie egalitate când există legea fundamentală a karmei și care creează de la început o diferențiere de 8.400.000 de tipuri diferite de specii, de viață, de corpuri, de forme de viață, de calitatea vieții și așa mai departe. Cum să fie egalitate? Cum să fie? În primul rând nici să zicem, nu vor egalitate femeia cu bărbatul, dar în primul rând toate femeile nu se egale unele cu altele. O femeie nu e egală cu o altă femeie. Și ce să mai vorbești? Bărbații nu se egali unii cu alții. Cum să fie o masă de indivizi diversi egali unii cu alții? E o prostie, nu? Dacă se egale, atunci de ce unul are o poziție superioară și altul inferioară? De ce unul este într-o stare și altul este în altă stare? De la început. De ce unul se naște direct bolnav, cu caracteristici fizice inferioare, de la naștere? Da? De ce? Pentru că există legea asta a karmei. În afară de cunoașterea, evident, diferențe între material și spiritual. Bun, să continuăm atunci cu ideea asta de a înțelege natura persoanei supreme. Și aici am văzut în capitolul anterior Suotra Swami, el a vorbit despre
percepția aceasta a ceea ce e dincolo de secvența de timp. Adică semnificația. El zicea, hai să nu mergem până în planul transcendent, metafizic, să zicem, dincolo de, așa ca și cumva un univers spiritual. Să mergem o simplă, cumva, idee a înțelesului unei propoziții sau a unei forme muzicale și care e un eveniment dincolo de apariția lui în timp, adică notele muzicale se desfășoară în timp și apoi tu le percepi, dar le percepi ca o unitate. Și spunea, acest gen de experiență sau semnificația unei propoziții, ne-am vorbit săptămâna trecută, e atât de evidentă încât de obicei oamenii ignoră întrebarea asta. Și atunci se pune întrebarea, da? Această frumusețe, de exemplu, a melodiei pe care o auzi, ea se naște undeva în interior, înțelesul unei propoziții, apare parcă de undeva din interior. Și un om inteligent și-ar pune întrebarea asta, de unde apare ea? Ce este? Care este sursa? Și aici apare tema persoanei supreme prin ca și cauză, ca și izvor al acestor frumuseți, a acestei opulențe pe care noi o percepem. Nu? Exemplul dat nu, din Upanishade e o Upanishadă, îi zice, Yat Vacham Abhyuditam Yena Vag Abhyudyate. Zice, ceea ce nu este revelat de către cuvânt, dar ceea ce revelează sensul cuvântului. E vorba despre natura spirituală a sinelui. Cei care sunt curioși să studieze, acum noi nu avem timp să studiem aici, sau mă rog, nu mi-am propus, uite, vă recomand o lucrare, se cheamă Kena Upanishad. Kena Upanishad este una din Upanishadele, așa zis, fundamentale în corpul Vedanta. E o Upanishadă formată din 4 părți și am să spicuiesc primele 2 versete, 3 de aici, din prima parte, și poate mai vorbesc despre Kena și în săptămâna viitoare. Kena, așa începe Upanishada, Kena în sanskrit înseamnă de către cine. De aici vine și numele Upanishadei, de către cine. Kena Ishitam, Keneshitam. Ishitam este dorit. Primul verset, da, zice așa, că sub a cui dorință mintea este atrasă către obiectele de simț, obiectele minții. Mintea e cea care are simțurile, da, cognitive și generează și
puterea mentală în spatele simțurilor de acțiune. Da? Și întrebarea e un discipolul întreabă, inteligent fiind, întreabă sub a cui dorință mintea este atrasă către obiectele de simț. Cine face să funcționeze aerul vital în corp, prana? Prana e identificată și în yoga și în tradiția orientală ca fiind bateria care alimentează viața în corp. E suflul vital. Dar care evident e o energie materială, e altceva decât sufletul spiritual. E suflul vital, e prana. Da? Ei, în sensul ăsta se presupune că discipolul evident cunoștea diferențele acum între mana și prana și așa mai departe. Mana și minte, mintea are mai multe compartimente, da? Are memoria, da? Și subconștientul numit citta, are mintea propriu-zisă de acțiune, are buddhi, are intelectul care discriminează, da? Și are acea stare, da? Acea capacitate de a furniza personalitatea falsă a sufletului, da? Ahamkara. Da? Și evident, discipolul întreabă, după cui dorință oamenii rostesc cuvintele? Ce divinitate dirigează ochiul și urechea și celelalte organe? Da? Întrebarea este cine controlează organele noastre de simț? Și învățătorul îi răspunde, el este Brahman, cel care, da, este, da, urechea urechii, este mintea minții, este cuvântul cuvântului, el este suflul suflului, ochiul ochiului. Adică aici vine cu simțele, puterea care stă în spatele acestor simțuri pe care noi le avem este spirituală. Da? E, când sinele își retrage puterea asta, da? Deși organele de simț rămân intacte, nu? Când o persoană, da, părăsește corpul material, sinele pleacă din corpul material. Cu un minut înainte de moartea unei ființe, organele lui erau funcționale. Da? El auzea, putea vorbi, putea vedea și la un moment dat nu mai funcționează. Păi această putere, da, îi zice, da, cel care dă această putere, da, urechii, da, e o funcție, îi zice urechea urechii, da, mintea minții, cuvântul cuvântului și așa mai departe, este natura sufletului, da? Și sufletul, el este evident cel care își folosește aceste organe ca și instrumente. Și noi în Vedanta, acum în Vedanta există, mă rog, cumva două înțelegeri, înțelegerea așa zis impersonală a faptului că sufletul e unul singur și înțelegerea personală în care sufletul e unul singur, dar expandează. Este ceea ce noi urmăm în școala Vedanta, așa zis personalistă, și care a fost cumva, școala a fost fondată, desăvârșită în sensul că revelată în totalitate, deși lucrurile acestea erau evident vizibile la originea Vedantei, în textele imemoriale, da, ale Vedelor, ale Upanishadelor, dar datorită condițiilor materiale, înțelegerea transcendentală a acestor lucruri s-a deteriorat în Kali Yuga, așa încât școala a fost restabilită de către Sri Chaitanya Mahaprabhu acum 500 de ani.
Primul care a început restabilirea Vedante a fost Shankaracharya, da? În primul mileniu, da? În era noastră, dar școala lui Shankaracharya a fost desăvârșită către domnul Chaitanya Mahaprabhu, în sensul că sufletul e unul singur, dar el nu are toate calitățile prin care expandează în diverse puteri. Da, și în capitolul acesta pe care Sotra Swami îl discută acum, în ce privește persoana supremă, se vede cumva, se tratează diferența asta între sufletul individual și sufletul suprem. Ele coexistă, sunt două conștiințe, da, care coexistă, dar sunt indisolubil legate. Ele sunt de aceeași natură. Ei, coexistența asta este mistică. Și tocmai din cauza faptului că ea experiențială, devoțional, a făcut ca unii adepți ai școlii Vedanta să cadă în impersonalism. Din cauza incapacității de a continua dezvoltarea unei experiențe personale cu sufletul suprem. Și atunci au căzut doar în partea teoretică, au acceptat tezele fundamentale ale unicității adevărului absolut sub formă sufletească. Brahman este sinele, Atman, și atâta tot, iar eu sunt, de fapt, acum acest Brahman, Atman, deși e clară diferența între absolut și, da, persoana mea proprie, care e limpede că sunt condiționată, dar ideea aceasta era a lor impersonaliștii, că de îndată ce mă eliberez de ignoranță, mă contopesc, mă pierd în acest suflet universal, sufletul suprem, Atman Brahman. Fără nicio relație devoțională, fără nicio existență personală distinctă. E, acest lucru e o contradicție în termeni, pentru că tocmai natura fundamentală, și aici urmează să explorăm de transcendentalismul ăsta, sau personalismul transcendental, prin faptul că e o uniune, da, între sufletul suprem și sufletul individual, dar această uniune este, da, bazată pe o relație, da, între parte și întreg. Da. Și tocmai relația asta e aspectul sublim și care dă calitatea, de fapt, fericirii transcendentale. Da. Că doar aspectul existențial și al cunoașterii, da, e încă incomplet în ceea ce privește desăvârșirea, da, naturii Ananda, a fericirii, da, și care fericire vine din schimbul, da, de iubire. Așa cum alminter este concluzia Bhagavad Gitei, care este Upanishada vorbită de persoana supremă. Ei, scopul pentru noi astăzi este să înțelegem acest răspuns pe care îl dă Kena Upanishad, și anume că puterea care stă în spatele organelor de simț este a sinelui, a sufletului. Și evident, încă o dată, sinele, da, urmează să ne lămurim asupra acestei diferențe între sinele individual și sinele suprem. Dar sinele este natura spirituală care dă putere. Da? Ideea asta apare aici, nu? Și la Prabhupada, de exemplu, da? Explică faptul că sufletul individual împărtășește într-o măsură, da, mai mică cele 6 opulențe, cele 6, da,
calități excepționale ale lui Dumnezeu. Da, da, într-o măsură mai mică. Da. Aceste opulențe, însă, sunt recognoscibile în experiența noastră senzorială. Da? De exemplu, da? Din conștiința însăși, da? Apare, de exemplu, măreția, puterea, da? Și în două aspecte, o percepție interioară și una exterioară. Nu? De exemplu, bala e o opulență a adevărului absolut, puterea. Te uiți, de exemplu, la o masă enormă de rocă, de piatră, un munte, da? Munte foarte înalt, da? E ceva impresionant. Deci ai odată o percepție exterioară, da? Îi zice bahie exterior. Pratyaksha e o percepție a simțurilor. Această percepție însă ea îți dă, imediat, îți dă și un ecou. Da? O stare emoțională care vine din interior. Îi se cheamă antara pratyaksha, din interior. O percepție interioară, ca o stare, da, a psihicului, da, de natură psihică. Deci, ai două stări, de exemplu, senzorială, ai apoi una emoțională. Astea sunt funcțiile minții. Mintea cu aspectul exterior senzorial, cu aspectul interior emoțional, însoțesc experiența asta, de exemplu, a ceva care inspiră putere, da? Ceva majestos. Dar recunoașterea asta a acestei puteri, de unde vine? Ai recunoscut-o, de fapt, dar nu poți explica, da? Nu poți să explici prin experiența însăși, ci e, de fapt, o recunoaștere. Această recunoaștere vine din suflet, din sine. Și un alt exemplu e frumusețea, de exemplu. Frumusețea e o altă opulență a lui Dumnezeu, a adevărului absolut. Sufletul, de exemplu, el recunoaște, da? E tot așa, percepe exterior, din interior vine o recunoaștere, uite ce muzică, ce melodie frumoasă, uite ce față frumoasă sau ce frumoasă persoană observ. Da? Oamenii se uită, de exemplu, în reviste și văd, da, actori, de exemplu, care sunt apreciați, femei frumoase, de exemplu, sau bărbați care inspiră trăsături masculine și așa mai departe. De unde sunt ele? De unde vine această recunoaștere? Din opulența spirituală. Această opulență spirituală este în suflet. Ea de acolo vine. Iar Dumnezeu dă lumina prin care această opulență să poată fi văzută. Cunoașterea, da, vine din conștiință. Cunoașterea sensului unei propoziții vine din conștiință. Asta face ca în exterior poți vorbi orice limbă vrei, dar sensul, înțelesul, cunoașterea propriu-zisă vine din natura spirituală, iar natura spirituală e una singură. Și prin urmare aceste 6, da, opulențe pe care, da, le are, da, cunoașterea, frumusețea, puterea, faima, bogăția, detașarea, da, libertatea, da, e opulența Domnului. Domnul e cel mai liber. Da. Această zice renunțarea, libertatea. Faptul că nu te poate nimic lega să te facă neliber. Aceste opulențe vin din natura spirituală. Iar Dumnezeu, El face, da, de lumina acestei cunoașteri. Așa cum
soarele, de exemplu. Din cauza faptului că noi suntem în ignoranță, noi nu vedem soarele, e comparația ca un nor care acoperă soarele. Norul astupă vederea soarelui. Dar în spatele norului, lumina e dată de soare. Din cauza ignoranței, tu crezi că norul generează lumină, dar nu norul generează lumină. Soarele din spatele norului generează lumină. Așa încât materialiștii cred că creierul sau mintea generează frumusețea și toate valorile astea, înțelesul lucrurilor și mai. Nu. E puterea spirituală din spate a sinelui, a sufletului, care dă lumina cunoașterii și care face ca aceste opulențe să fie recunoscute. Evident, într-un grad mult mai mic. Așa cum, din cauza că norul astupă soarele, noi nu putem vedea lumina în totalitatea soarelui. Și nici ne dăm seama cât e de mare soarele, nu când e o zi norat cerul, vezi că vine lumina. Vine de la, da, o lumină care, da, vine din cer, dar nu vezi măreția soarelui. Și crezi că lumina e dată de nor, dar nu norul dă lumină. Soarele dă lumină din spate. Ei, similar, comparația e făcută, da, ca să înțelegem că, da, din cauza perspectivei noastre minuscule, noi nu vedem măreția soarelui, da? Și nu ne dăm seama de, într-adevăr, de puterea sa, cât e de gigantic. Viziunea noastră e acoperită, da, de nor. Ei, similar, aceste 6 opulențe pe care Dumnezeu le are, da, în sufletul universal, se recunosc, da, într-un grad mult mai mic în experiența noastră materială, care e comparată ca și un nor, care, vezi, e în timp. Da? Norii vin și pleacă pe cer, da? La fel și în fața ochilor noștri, da? Experiențele merg în timp. Da? Ce a fost, ce este și așa mai departe. Trec, da? Prin fața noastră în șirul acesta al puterii timpului. Da? Timpul este aspectul pe care îl percepem noi. Da? Timpul este puterea, da, lui Dumnezeu, ca și, da, lumina, da, soarelui, da, norul este tot o creație, da, într-un fel a soarelui. Da? Soarele, prin lumina lui, da, creează, prin puterea calorică, creează cumva acumulări din acestea. Dacă vrem explicația asta materialistă, în fine, de vapori, da, care se formează în aglomerări din acestea. Ei, la fel, Dumnezeu, El e Cel care creează și aspectul exterior al obiectelor noastre de simț, cât și interior. Da? Deci El se manifestă și în exteriorul, da, simțurilor, pentru a fi perceput prin obiectele de simț, dar și în interior. Și acum aici facem o meditație. Da? Meditația asta, upasana, este ca să înțelegem faptul că suntem, da? Upanishada, de exemplu, Kena, ea și asta spune. Da? Înțelepții care au înțeles că, da, nu sunt asociați cu aceste organe de simț, că aceste organe de simț sunt ca niște instrumente care percep obiectele lor de simț, dar ei nu sunt aceste organe de simț, se disociază, da, de ele și plecând din această lume devin nemuritori. Adică renunță la atașamentul ăsta de a trăi în experiența timpului. Asta e toată ideea. Da? Să nu rămânem înșelați de această temporalitate, da? Și evident am început astăzi să povestim cum ea odată ne creează o frică în momentul când suntem atașați de obiectele noastre de simț și văzând că ele tot schimbă, vrem să rămânem la fel, dar nu e posibil asta.
și apare frica pentru că ne atașăm de corp, de puterea lui senzorială, de identitatea noastră corporală și așa mai departe. Și datorită acestei frici rămânem prizonierii, da, lumii iluzorii, lumea norului, cum se spune. Voi continua, am dat suficiente, încă o dată, metode, adică subiecte de upasana. Recomandarea în Vedanta este ca meditația asta să fie făcută în permanență. Este o upasana, este o meditație asupra acestor lucruri. Și această meditație, de fapt, este o repetare, da, permanentă a acestor învățături. Nu este o modelare intelectuală, repetăm, nu e un model intelectual, ci cu o atitudine potrivită, da, ne îndreptăm conștiința, da, pentru că sufletul nostru poate face o punte cu Dumnezeu, da, și în sensul ăsta încercăm să ne legăm, da, upasana, e o devoțiune. Am început sau am pomenit săptămâna trecută, nu am vorbit despre acest da, sine, da, era iarăși o temă, da, fundamentală. La început a fost sinele, da, și el, da, s-a văzut pe el însuși, n-a fost nimic în afara lui. Și asta e o meditație, asta e permanentă. Da. N-a văzut nimic altceva decât propriul sine. Da? Și atunci a declarat, a rostit, Soham asmi, eu sunt acesta, eu sunt el. Da? Și de aici, nu, e numele eu sunt, Aham Nama. Numele meu este eu sunt. Interesant, aici am mai pomenit și cu altă ocazie, apare remarcabil, într-adevăr, acest pasaj din Vechiul Testament, de unde apare și numele, da? Yahweh. Da? În ebraică nu se scriu vocalele și da, mai popular e Jehova, da? Jehova e așa cumva o formă mai latinească, latinizată, da? E cumva mai apropiat în ebraică Yahweh, care se traduce prin eu sunt ceea ce sunt. Da? În Exodul, în a treia parte, capitolul 3, apare Moise, se întâlnește, da? Îi apare Dumnezeu și Dumnezeu îi dă, da, informația care să o transmită mai departe, îi dă indicațiile, Moise se întoarce către izraeliți, dar înainte de a pleca, Moise îl întreabă pe Dumnezeu dacă voi merge la izraeliți și le voi spune că Dumnezeul părinților lor m-a trimis la ei și ei mă vor întreba care e numele său, ce le voi răspunde. Da? E remarcabil acest lucru și Dumnezeu îi spune lui Moise, eu sunt cel ce sunt. Deci, Yahweh, eu sunt cel ce sunt. Să le spui izraeliților că cel ce spune eu sunt, te-a trimis la ei. Ei, din nefericire însă acest pasaj nu a fost dezvoltat, da, cu o, să zicem, profunzime, da, adecvată, așa cum el apare în Upanishade. În Brihadaranyaka Upanishad apare același pasaj la urmă, da? Numele meu, da, este eu sunt. Și acest eu sunt este cumva fundament. Da? Este un eu sunt suprem, un eu
suprem și apoi sunt emanațiile, părțile eului suprem care este fiecare dintre noi. Și fiecare dintre noi își spune eu sunt. E primul nume, înainte de a avea orice alt nume, da? Înainte de orice altceva, el spune, fiecare spune mai întâi eu sunt. Și abia apoi rostește celălalt nume pe care îl are. Da. E foarte important, asta e o upasana, o meditație. Da. Pentru că asta ne leagă, asta e o punte, asta este puterea sinelui, da? De a se contempla pe el însuși. Este puterea conștiinței, înainte de orice altceva. Și vezi prin verset că nu poți fără o îndrumare. De aceea, pentru noi e foarte importantă Scriptura. Scriptura este ghidul. Și această Scriptură, ea e prezentată mai departe de către Mahajana. Mahajana sunt sfinții care au avut realizare, învățătorii spirituale. Da? Și atitudinea față de Scriptură și față de învățătorii spirituali, față de învățători spirituali mai departe, e cea care creează condițiile eligibilității sufletului pentru a primi realizarea spirituală. Pentru că realizarea spirituală e lumina cunoașterii pe care Dumnezeu o dă, puterea pe care Dumnezeu o dă prin sufletului nostru. El întărește spiritual sufletul nostru cu lumina spirituală. Dacă sufletul caută adevărul spiritual, dacă sufletul nu caută adevărul spiritual, nu primește lumina spirituală, pentru că nu are nevoie, el nu caută. Dumnezeu nu irosește nimic dacă nu scopul nu e cel adecvat. Dacă sufletul nu caută o punte de legătură cu eul original, suprem, din care el face parte, de unde să primească realizare spirituală? Pentru că el nu vrea asta. Da? Nu caută direcția asta. Krishna îi spune lui Arjuna, datorită atracției către opulență și fericire corporală, senzorială, aceste persoane iluzionate nu caută realizarea de sine, nu caută să înțeleagă natura din spatele lucrurilor materiale care vin și pleacă. Nu interesează. Și atunci nu primesc lumina spirituală, nu primesc puterea din inima. Da? În inima noastră, sufletul nostru stă în permanență, ca și o rază de soare care stă în soare. Da? Ea primește putere, lumină și căldură de la corpul întreg al soarelui. Da? Deci voi continua săptămâna viitoare, mergem cu pași mici. Eu am să tot repet lucrurile astea pentru că, vedeți, câtă vreme mergem doar pe planul ăsta informativ, nu vom realiza niciodată pe Dumnezeu, pentru că pentru noi Dumnezeu va rămâne, nu așa cum spune aici în citatul ăsta că vi l-am dat al lui Meister Eckhart, da? E bun, da, e realizarea corectă. Da. Va rămâne întotdeauna un obiect. Da. Oamenii simpli, da, de aici e bun citat, își imaginează că ar trebui să-L vadă pe Dumnezeu ca și când El ar sta acolo și ei aici. Așa cum se duc la biserică și el e acolo și eu sunt aici. O icoană, o reprezentare. Nu e așa. Dumnezeu și eu ne contopim. Da? Pentru că cunoscătorul și obiectii cunoașterii sunt unul și același. Da?
Sufletul meu e sufletul sufletului meu este Dumnezeu. Sufletul sufletului meu este Dumnezeu. Și prin mare nu există, da? Cum spune Prabhupada, eu împărtășesc aceleași 6 opulențe ca și Dumnezeu. Numai într-o cantitate, da? Mult mai mică. Dar calitatea e aceeași, e sufletească. Și în natura spirituală este fericită prin ea însăși. Sufletul e fericit prin el însuși. Nu-i trebuie un obiect exterior pe care să-l consume, așa cum se produce fericirea așa zisă materială. În fericirea materială eu extrag calități din exterior, dintr-un corp, dintr-un obiect. De acolo extrag frumusețea, știu eu, unui corp de persoană, nu? Zice, relația asta de iubire care fac ăștia atacați. Astea sunt extracții de trăsături corporale, exterioare, materiale. O altă persoană îl văd ca pe un alt corp fizic și extrag trăsături de acolo, da? Opulență, bogăție, faimă, cunoaștere și așa mai departe. Le extrag de acolo. Ăsta e subiect-obiect. E dualitatea materială. N-are nimic de a face cu relația spirituală. Și în aceeași termen abordează și ideea. N+1 e o altă entitate care e Dumnezeu. El e acolo, eu sunt aici. El e undeva sus, eu sunt jos. Sau la stânga, la dreapta, în fine. Dar e aceeași relație de subiect-obiect. Și obiectivarea asta a cunoașterii este mentală, prin intelect, prin minte, prin simțuri. Simțul grosier ca percepție, intelectul prin raționament. Și se formează un model mental și rămânem în planul ăsta al modelului mental. Și înțelegerea e în termenii aceștia ai obiectului exterior al cunoașterii. Exterior sinelui, al sufletului, care de fapt și dispare din experiență, pentru că dacă stați să vă analizați fiecare dintre noi, în momentul când ești captivat, da? E ca și unul care e captivat de un film, stă în sala de cinema și e captivat de acțiunea filmului. Pe câtă vreme e captivat de acțiunea filmului, el nu e conștient că el este un observator, un spectator într-o sală de cinema. El nu-și dă seama de asta. Dacă unul îi dă un cod și zice, băi, trezește-te, tu ești aici în sala de cinema și acolo e un ecran care apar niște imagini iluminate de un proiector de undeva, dintr-o cameră de proiecție. Nu e nimic real. Realitatea e aici, că tu stai în sala de cinema. Asta e realitatea. Ei, similar, sufletul e captivat de obiectele percepției sale. Da? Și eventual speculează, dacă e așa zis religios, speculează că alte obiecte ale percepției ar putea fi Dumnezeu pe undeva, prin nori, pe undeva, printr-o lume pe care acum nu o vede. Nu-i deloc așa. N-are nimic de a face. Și asta este ceea ce îți dă cunoașterea minții și a simțurilor. Vedeshu durlabam adurlabam atma bhaktau. Da? E din Brahma Samhita. Doar citind Veda, de exemplu, sau scripturi, sau formând o imagine, da, teoretică, da, asupra lui Dumnezeu, Brahman, Paramatma, Bhagavan, în fine, ce termen vrei, n-ai nicio realizare. N-ai absolut nicio realizare. E doar o teorie. În schimb, Atma Bhaktau înseamnă devoțiune, atitudinea devoțională.
Această atitudine devoțională deschide puntea între sufletul individual și sufletul suprem. Și pe acolo, da, prin această punte, da, apare schimbul de energie devoțională, schimbul de emoții spirituale, transcendentale. Bun, noi o să tot continuăm să discutăm aceste lucruri și eu voi insista asupra diferenței acesteia de abordare care e fundamentală pentru Vedanta. Da? Vedanta se deosebește de absolut toate căile. Da? Prin claritatea cu care prezintă. Evident, metoda de abordare în ultima instanță ține de fiecare dintre noi. Poți să înveți Vedanta, de exemplu, și poți să înveți toate Upanishadele pe din afară. Le poți cita, le poți memora pe toate. Inclusiv comentariul, Vedanta Sutra. Inclusiv Bhagavata Purana, care e un comentariu la comentariul Vedanta Sutra al Upanishadelor. Că Purana, Bhagavata Purana și Bhagavatam e un comentariu la Vedanta Sutra, care e un comentariu la toate Upanishadele. Comentariu la comentariu la comentariu. Da. Poți învăța pe din afară toate. Și tot n-ai înțeles nimic, tot n-ai realizat nimic. Înțelegerea asta înseamnă, de fapt, percepția devoțională a sufletului suprem. Așa cum Krishna îi spune lui Arjuna, că nu ești invidios pe mine, îți dau această cunoaștere, da, care te va duce la înțelegerea, da, Pratyaksha-avagamam dharmam, la înțelege această atitudine de serviciu devoțional, de devoțiune, te va face să mă înțelegi pe mine, da, care sunt adevărul absolut. Nu mai bine, la revedere, Hare Krishna.